Vă salut, dragi prieteni, și astăzi o să fac partea a doua cu stâna românească, care mi-a cerut-o. Am făcut un video și l-am postat și am zis să mai fac încă unul, că am spus că să nu fac două, că după aia o să fie, să nu fac aceleași, că după aia o să fie prea lung și n-am. Acum le-am dat drumul la oi. După cum vedeți, au plecat cu câinii, cu oile. Așa. Și Ștefan o să mă ajute să asamblez oile de jucărie, să vă arătăm cum se duc oile la mâncare și na. Hai, Ștefan, să ne apucăm să le punem. Așa, le luăm și le punem aici. Punem mai așa, mai distanțate, tu știi. Eu ți iarăși știu le pun. Bine, bine. Lasă-le aici. Așa, și o să le punem și o să mai mergem și pe la celelalte animale, care că știți că n-am făcut doar cu oi. Dacă mai vreți video cu animale de jucărie, să mai spuneți. Sau dacă vreți doar cu cai sau doar cu vaci. Mi-a cerut fan românesc un video cu găini, dar știți că am pus odată un video cu găini și n-are rost să fac videouri cu găini așa. Și mi-a mai spus că dacă vreau abonați mulți, să pun mâna să postez. Că el într-o săptămână a făcut 16 abonați. Dacă vezi și tu video ăsta. Eu am făcut în 2 săptămâni, am făcut de în 24, am făcut 40 și 6. Acum mi-am adus aminte 6. Și ăia 6 abonați de la mine i-ai. Și tu te-ai apucat mai repede de YouTube decât mine și te-ai apucat de mai de mult decât mine de YouTube și ai doar 16 abonați și ăia 6 ai de la mine. Că eu ți-am făcut promovarea, uita că m-ai rugat că să îți fac promovare, că ai doar 10 abonați. Așa. Te supăra că ți-am spus, dar nu mai vorbi dacă nu știi sau da. Că ai spus că dacă vreau abonați să postez. Dacă n-am avut timp să postez, că eu sunt în clasa 5-a, am teme multe și na. Am teme foarte multe, am treabă și pe afară, pe la animale, pe la cai. Așa, stați așa că imediat termin. Și fiecare postează când are timp sau cum vrea și când vrea. Dacă tu ai mai mult timp să postezi, postează, nu te oprește nimeni. Mai dă niște oi aici lângă mine. Mai lângă mine, că nu mai ajung acolo. Că le-am împrăștiat cu totul. Ștefania să iese. Așa, și le-am împrăștiat cu totul aici. Nici nu mai am unde să le pun. Așa. Așa. Și am terminat, mai am doar câțiva miei, 3 miei mai am de asamblat. Și câinii și oile și câinii și câinii. O să-i pun
Și pe ei o să... Pe unde să-i pun? Aici sunt jucăriile lui Varmiu, lui ăla mic. O să le pun aici. Și câinii de întors. Și dacă vreți să își facă și el ferma, dați like. Și dacă strângem 15 like-uri la acest video, o să ne facem amândoi fermele. Are și ele aici vaci, de toate are. O să ne facem amândoi fermele. Așa. Și aproape am terminat. Mai am puțin și am terminat. Așa. Și cam așa se face. Să vă mai arăt încă o dată stâna, strunga, porcii și găinile, câinii, calul. Așa. Astea, cai. Și... Că nu pot toată camera asta. Am umplut-o cu animale. Așa. Și dacă v-a plăcut acest videoclip, să dați like și să facem mai mult de 15 like-uri. Peste 15 like-uri. V-am salutat. Dacă mai vreți video doar cu cai sau doar cu vaci, să-mi spuneți și o să fac. Dar doar sâmbătă și duminica o să postez. Și la revedere!